în lumea Counter-Strike-ului. Unele hărți devin legende, altele devin The Jeep Aton 2K sau, cum zicem noi, The Jeep Aton 2K. A fost o tentativă revoluționară, o hartă care a încercat să schimbe regulile jocului și le-a schimbat atât de tare încât Valve a scos-o rapid din CS 1.0, ca și cum n-ar fi existat vreodată. Dar noi nu uităm. Haideți să vedem cum a apărut această minunăție și de ce a dispărut mai repede decât un jucător fără armură pe Dust 2. Ce era The Jeep Aton 2K? Pe scurt, a fost creată de Jason Blum, servit ca o hartă de testare pentru noul cod de vehicule adăugate în joc în Counter-Strike Beta 7.0, în care puteai conduce jeepuri. Da, ai citit bine. Într-un joc unde toată lumea alerga și sărea ca iepurașii pe speed, cineva a zis ce-ar fi să băgăm mașini și așa s-a născut harta. Pe hârtie sună genial, în practică să spune doar că Physical Gold SRC n-a fost foarte încântată de idee. Dar știți ce ar fi o idee mai bună? Un like și un subscribe pentru a mă ajuta la algoritm, mulțumesc! Cum să bagi o pistă de curse într-un shooter? Harta era un mix ciudat între un circuit auto și de Dust low budget din Tecuci. Avea baze pentru ambele echipe, un drum lung de bătut la pas sau la volan și, desigur, jeepuri și un wc. Problema? Aceste jeepuri se comportau ca niște săni înzepezite pe asfalt înghețat. Dacă nu te răsturnai în primele 10 secunde, era clar, ai fost un fan Need for Speed 2. În plus, serverele gemeau de lag la fiecare accelerație, iar cei care încercau să se dea un mari șofer sfârșeau de obicei într-un zid complet vulnerabil la headshot-urile gratuite. Cum câștigai? Simplu, încercai să joci altceva. Acum glumim. Pe hârtie, harta avea două obiective, fie să plantezi bomba, fie să salvezi ostaticii. Dar realitatea era alta. Majoritatea jucătorilor renunțau la orice misiune și se urcau în jeepuri doar ca să vadă cine zboară mai departe prin bug-uri. Uneori câștiga echipa care se plictisea prima și ieșea de pe server. La început, lumea era curioasă. Wow, mașini Arrow în CS. Dar după câteva runde de condus în slow motion și de murit fără să înțelegi cum, entuziasmul s-a evaporat mai repede decât grenada fumigenă din foc. Harta a fost rapid eliminată din versiunea oficială din CS 1.0, iar comunitatea a decis tacit să o uite. Dacă harta a fost un eșec, de ce ne mai amintim de ea? Pentru că e un exemplu perfect de așa nu. De fiecare dată când cineva propune să adauge vehicule în CS, cineva din colțul camerei șoptește cu groază, dar The Jeep Aton 2K... Chiar și așa, unii nostalgici au refăcut harta pentru CSGO, dar mai mult pentru glume decât pentru competiție. Și sincer, după atâția ani, tot ce putem spune este respect pentru ambiție, dar poate unele idei ar trebui să rămână doar pe hârtie. The Jeep Aton 2K a fost ca acel prieten care vrea să facă drifturi în parcare la mall pe o Dacia 1310, unde ideea sună mișto, dar știm cu toți că finalul nu e unul glorios. A fost un experiment interesant, dar Counter-Strike și mașinile nu s-au pupat niciodată. Totuși, dacă vrei să retreci haosul, poți încerca harta într-o versiune modată, dar nu spune că nu te-am avertizat. Sper că v-a plăcut, toate cele bune, v-am pupat, pa!